Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicroan Albant. În acest tutorial vreau să vă vorbesc despre ce se poate face la piersic dacă a fost surprins de un îngheț târziu de primăvară. Lucru foarte întâlnit la toată lumea, dar să vedem ce se poate face după această perioadă în care el a înghețat mugurii sau florile sau chiar fructul abia format. Și să vedem ce putem să facem. Noi știm că persicul are dificultate în ramuri de rod după o perioadă de tinerețe și chiar în perioada de mijloc, dacă nu a fost tăiat corect, ramurile care fructifică nu mai sunt bune de nici, trebuie să eliminate de la inel. Sau dacă a fost făcut cep și ramură, se elimină cu partea lui de cep. Dar ca să facem cep de fiecare dată este o problemă. Pentru că nu avem atâtea ramuri de rod în care una să o facem cep și una să o lăsăm ca ramură de rod. Tot timpul urmărim, căutăm ramuri din care să formăm cepe. Iată acum, după ce a dat acest îngheț de primăvară, suntem pe data de 8 aprilie, florile și mugurii care încă nu s-au deschis la piersic deja nu mai sunt viabili, au înghețat, vor fica mâine sau poimine pe ramuri și așa mai departe. După ce am constatat această lucrare, această situație, venim și căutăm să formăm încă un rând de cepi sau să eliminăm ramurile care le-am lăsat de rod, dar nu vor fructifica. Ce vor face? Nu va face nimic decât să evolueze în creștere alte etaje de ramuri. Deci, această ramură, vedeți că am lăsat-o de rod aici? Și asta de aici, și aia. Dacă nu fructifică anul acesta, din vârful ei va evolua în continuare alte ramuri vegetative și vom urca încă un etaj. Am prins momentul ăsta acum și ce facem? Venim și formăm aici, vedeți dumneavoastră? Din ramura asta care nu fructifică, formăm un cep. De data aceasta, vedeți dumneavoastră, nu mai formăm un cep lung, pentru că nu avem rod. Floarea a picat și avem 1, 2, 3 muguri, ca să avem 2, 3 ramuri de rod. Venim și în partea asta la fel, o scurtăm să avem un singur mugure care se formează o singură ramură de rod. Venim mai în jos, la fel, avem 1, 2, 3 muguri, vedeți dumneavoastră aici. Vedeți, avem așa, 1, 2, 3 muguri vegetativi, să formăm pentru anul 3 ramuri de rod. Așa facem peste tot unde avem ramuri și cepi. Vedeți aici, am lăsat așa, un cep mai lung, că am zis noi că prindem 2-3 fructe aici, pentru că avem ramuri foarte puține de rod. Și să mai prindem și aici 2 fructe plus 2 ramuri pentru anul viitor. Dar în condițiile în care am înghețat, mai scurtăm și aici doar la 3 muguri, 1, 2, 3 pentru 3 ramuri, iar ramura asta de rod, care am lăsat-o și noi să facă o treabă grozavă, o vom scurta și pe aceasta, la 2-3 muguri, să avem încă un cep aici. Și în felul acesta, în anul următor vom avea cel puțin 2 ramuri de rod aici și cel puțin 2 ramuri de rod aici. Așa facem peste tot unde avem ramuri de rod și putem să facem cepi. De exemplu, aici, vedeți dumneavoastră, aici avem așa, un cep, 2, 3. Nu avem nevoie de atâția cepi, eliminăm cepul ăsta complet de aici, de la inel, vedeți? Și lăsăm doar 2 cepi. Aici avem o ramură, un cep mai lung și ramura asta. Facem cep aici acum, vedeți, din ăsta îl mai scurtăm, iar ramura asta de aici o lăsăm ca ramură de subșarpantă și o scurtăm undeva de aici. Să formeze nivelul ăsta de aici subșarpantă, pentru că oricum șarpanta asta e pe verticală, va îmbătrâni și atunci mai avem încă o tânără speranță aici. Așa procedăm în continuare cu toate ramurile. Dacă avem o ramură, uitați cum am făcut-o pe asta de aici, în interior, vedeți? Ea a fost lăsată, e ramură foarte bună, plecată de la bază, de aici, din lemn bătrân, o ramură foarte bună, avea muguri floriferi, este interior total, dar pentru producție era foarte bună, că am spus noi atunci, în alt tutorial de fapt, că ramurile care pleacă pe interior la piersic nu sunt neapărat de tăiat ca la alte specii. Pentru că această ramură fructifică pe interior, iar în primăvara următoare este eliminată la inel. Deci nu este pe mai mulți ani aici, prezența ei nu va fi pentru mulți ani, doar pentru cât produce anul respectiv. Și va fi eliminată la inel. Eu am lăsat-o. Acum dacă nu produce, nu pot să o fac cep. O voi elimina la inel. Pentru că n-a produs. Ramurile slabe de altfel.
Vedeți dumneavoastră, avem aici un cep lăsat în jos, pentru că n-am avut de unde. Acum, fiindcă avem cepul ăsta aici, ăsta îl eliminăm. Ce avem pe interior, un cep amărât pe aici, cu o ramură mică, cu un mugure. L-am lăsat, că am zis că avem criză de fructe și să avem un fruct și aici, eliminăm și pe acesta facem curățenie și urmărim să formăm cepi. Cepi peste tot. Am prins ocazia asta acum să facem cepi, o regenerare a ramurilor de rod, adică o revenire la mai multe ramuri de rod pentru anul viitor. Că am spus eu că ramurile de rod pentru anul viitor se formează prin cepii de anul acesta. Mergem mai departe, tot așa, ca să vedem alte situații. Avem cep aici și ramura asta aici. Cepul ăsta este pornit dintr-o ramură de 2 ani, vedeți? Și acum, fiindcă am aici o ramură bună de 1 an, eliminăm acest cep de la inel. Cepul ăsta este foarte bun, venim aici și mai formăm un cep acum din ramura asta care trebuia să fructifice. Bun. Vedeți? Aici am o ramură foarte firavă și am lăsat-o să producă. Un cep din care s-a format o ramură foarte firavă, eliminăm la inel. Și avem un cep de data asta sănătos în partea asta laterală, vedeți? Avem un cep lateral aici foarte bun. Aici, mai jos, am arătat că avem 2 cepi aici și aici mai formăm încă un cep, da? Să avem și în zona asta, în partea stângă, aici e dreapta, aici e stânga, să avem și în zona asta cepi. Aici ne mai uităm o dată sus aici, vedeți? Avem o ramură firavă de producție. Nu produce anul acesta că nu are șanse, florile sunt înghețate. Ce facem? Păstrăm ramura asta care e mai sănătoasă pentru ramuri de viitor, pentru anul viitor, să producă aici lăstari să devină ramuri de rod, iar asta firavă care nu e bună nici de cep și nici ca ramură de producție pentru că nu mai are flori. Și atunci o eliminăm ca să nu o eliminăm la anul. Dacă o lăsăm așa, o vom elimina în anul următor, uscată. Aici avem o ramură tânără, vedeți? Care a pornit mai de jos. Venim în zona asta aici și am spus noi că lăsăm ramura asta de producție. Nu mă lăsăm de producție, că nu are rost, lăsăm un cep către exterior să formeze ramuri de deschidere a coroanei. În schimb, în aceeași situație aici, vedeți, am format cepi, dar am lăsat și ramuri de rod. Așa subțiri cum sunt ele, să aibă rod această ramură tânără. Și acum ce facem? Având în vedere că ele nu produc și că în anul următor va fi aici degarnisită, va trebui să o eliminăm de la inel, o vom face anul acesta și aici la fel. Deci nu mai așteptăm să mai vină încă un an de zile, le vom elimina pe toate cele care nu produc în anul acesta, ca să dăm vigoare cepilor, ca să degaje niște lăstari puternici, să formeze niște ramuri sănătoase, să diferențieze muguri frumoși până la intrarea în iarnă, să pregătească pomul cu ramuri de rod mixte foarte bune pentru primăvara următoare. Deci asta este una din lucrările pe care le putem face după ce vine înghețul. Ce mai putem face noi după ce vine înghețul? Dacă avem piersici bătrâni care au peste 7 ani de lucru, trebuie făcut o regenerare. Ăsta este momentul în care putem să facem o regenerare, pentru că nu avem ce pierde, producția este compromisă. Fie că este bătrân de 7 ani, fie că este mai bătrân, fie că am mai făcut o regenerare altă dată. Acum este momentul în care putem să intervenim, să mai facem încă o regenerare. Și haideți să vedem cum se procedează în cazul ăsta. Vedeți dumneavoastră, ăsta este un persic care are în jur de, nu știu, 8 ani. El este în putere, dar partea de la bază deja este degarnisită. Vedeți partea asta de aici? Vedeți? Partea asta de aici până aici nu are nimic. Același lucru se întâmplă și în zona asta. Pleacă în partea laterală acolo un cep de vreo 4 ani cu repetiție, deci nu mai e ceea ce trebuie, iar zona este degarnisită toată, vedeți? Și aici. Latura asta la alta, această ramură de schelet, are aici un cep multianual, din care tot a dat ne-am străduit, în rest este liber, nu este nimic. De-aia vă spuneam eu că răul nu vine niciodată singur, răul vine și cu un bine. Acum este momentul să facem noi tăieri de regenerare.
Și cum facem tăiere de regenerare? Facem, de exemplu, după caz. Dacă este foarte bătrân piersicul, puteți face tăieri de regenerare la 10 cm de la inserția ramurilor de schelet, adică de aici. Ăsta nu este foarte bătrân. Aș putea să fac o tăiere de regenerare mai de sus. Dar nu o fac nici de aici de sus, pentru că pomul nu va simți această pierdere. Este o pierdere destul de mică raportată la lungimea lui. Deci, practic, undeva la un 20% din lungimea ramurului de schelet. Nu o va simți ca o pierdere grozavă. Și atunci nu va degaja de aici ramuri noi, adică din muguri, acei muguri adventivi care se află între scoarță și lemn. Acei muguri care se află între scoarță și lemn, adică în zona cambială, sunt muguri adventivi. Ei pornesc în vegetație numai în cazul în care pomul este intrat în alarmă că i s-a dat o parte importantă din coroană jos. Și atunci ce facem noi? Venim undeva la zona asta, dăm 60% jos și rămâne 40%. Ca pomul să simtă că mai mult de jumătate din coroană a fost pierdută. Și este obligat în cazul ăsta să pornească muguri adventivi, am spus, din zona de bază a ramurilor de schelet. Și facem tăieri de aici. Vedeți? Lemnul are o pornire de lemn îmbătrânit. Încă nu e. Încă nu e. Mai duce încă 4-5 ani acest lemn. Lăsăm aici să tragă seva, pentru că avem și posibilitatea asta, lăsăm ceva elemente vegetative, da? Ca să tragă seva, deși să știți că indiferent că las sau nu las această ramură, această multitudine ce format aici și tai mai de jos, de exemplu, de aici, el tot va intra în regenerare. Aici, vedeți, aș putea să fac la fel, mai de sus. Nu, voi respecta aceeași înălțime și voi tăia de aici. Și aici avem niște elemente vegetative care, să spunem noi, că asigură seva, deși, vedeți dumneavoastră, în cazul în care avem aici un punct de cerere de sevă care să asigure aceste ramuri, partea asta de aici, de schelet rămasă până la punctul ăsta de inserție, se va veni pe aici și pleacă pe aici. Partea asta rămasă în sus fără chemare riscă să devină un ciot, să se usuce. Și atunci mai bine facem o tăiere, vedeți asta? O tăiere aproape de pornirea sevei către sus. Și mai corect așa. Și aici vom elimina cele două porniri, ca ramuri de schelet bifurcate. Acum facem cu ferăstrăul ca să vedeți dumneavoastră anumite tehnici. Adică de unde tăiem, de ce o facem, cum arată lemnul și alte lucruri. Dar mai departe eu voi veni cu drujba, pentru că în felul ăsta mă apucă toamna. Așa arată acum pomul nostru și ce facem în continuare? Facem cep din ramurile pe care noi le-am lăsat ca ramuri viitoare, ca ramuri de rod anul acesta. Facem cep ca de aici să putem să o ținem noi ramuri pentru anul viitor, vedeți? Avem cep aici, îl mai scurtăm pentru că nu mai avem nevoie de fructe, că nu avem flori. Aici la fel facem un cep, aici avem doi cepi, al treilea nu mai formăm și a rămas doar cepi peste tot și ramuri de schelet tăiate pentru regenerarea acestui piersic. Sper că nu voi uita ca la anul pe vremea asta să vedem din nou ce s-a întâmplat aici, cum au evoluat lucrurile, ca dumneavoastră să fiți siguri că ceea ce spun eu este adevărat. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, vă rog să vă abonați, distribuiți, dați un like, faceți tot ce puteți pentru mine. La revedere și succes pe toată linia!